Stimați telespectatori, în această seară vom continua cu episoadele Trădării la români. După cum am mai vorbit, aș vrea să fim foarte bineînțeleși și nu vrem să aruncăm cu noroi în istoria României. După cum știm, poporul român are și calități și defecte. Am spus și repet, calitățile ar trebui să fie din ce în ce mai bine evidențiate și corectate sau învățate, iar defectele ar trebui arătate așa cum sunt. De aceea trebuie să învățăm ceva din istorie și cu această ocazie noi am ales această emisiune Trădarea la români. Invitatul meu din această seară este domnul Adrian Bușu, care îi mulțumesc pentru faptul că a acceptat această temă. E o temă destul de spinoasă. Nu vreau să spună nimeni că suntem în tabăra lui Boia, că vrem să demitizăm istoria României, n-avem niciun gând. Noi vrem să scoatem în evidență aceste trădări care au schimbat istoria și destinul neamului românesc. Am rămas la Tudor Vladimirescu. Da, la revoluția condusă de Tudor Vladimirescu în 1821, o revoluție care a venit pe fondul încheierii la nivelul Europei a Sfintei Alianțe între Marile Putere în 1815, un fel de Uniune Europeană care perpetua interesele feudale. În 1821, în Grecia, o mișcare revoluționară denumită Eteria, condusă de Alexandru Ipsilanti, general grec în armata țarului Alexandru I, și-a propus dezrobirea popoarelor balcanice de sub jugul Imperiului Otoman. Inițial, țarul Alexandru I a fost favorabil acestei mișcări de emancipare a grecilor, însă în momentul în care trupele Eteriei au plecat din Grecia și au venit spre țara românească în sprijinul Revoluției Populare pe care o declanșase Tudor Vladimirescu, țarul Alexandru I a uitat promisiunile făcute și nu a mai acordat ajutorul de oaste pe care îl promisese. Armata eteriștilor greci, o armată dezorganizată, care mai mult a fost după prăduială decât după a-și îndeplini scopul nobil cu care plecaseră din Grecia, cel de a lupta cu trupele otomane pentru dezrobirea Balcanilor, a intrat în scurt timp în conflict cu armata de pandure a lui Tudor Vladimirescu. Neînțelegere între cei doi conducători s-au adâncit în momentul în care în alta poartă a trimis trupe spre țara românească pentru a înăbuși atât Eteria cât și mișcarea lui Tudor Vladimirescu, pentru a evita ca țara românească să se transforme într-un câmp de luptă. Tudor Vladimirescu a inițiat contacte în vederea stabilirii unui tratat cu turcii prin intermediul pașei de pe insula Adakale, care exista pe cursul Dunării. Acum este sub apele lacului de acumulare de porțile de fier 1. În momentul în care grecii au aflat că Tudor Vladimirescu intenționează să negocieze cu turcii pentru a se înțelege, pentru a evita transformarea țării românești într-un câmp de luptă, au trimis o delegație, să îi spunem așa, condusă de un prieten al lui Tudor Vladimirescu, care i-a propus acestea să vină la întâlnire cu Alexandru Ipsilanti. Practic l-au arestat din mijlocul trupelor de panduri, cu trădarea evidentă a celor care conduceau garda personală a Tudor Vladimirescu. Erau doi capitani de panduri, Oacă și Cuțui, despre care s-a scris și s-a vorbit mai puțin. Practic, din mijlocul unei oaste de 10.000 de oameni, de panduri, Iordache Olimpiotu, prietenul lui Tudor Vladimirescu, l-a ridicat cu 25 de eteriști. Practic atât. La Golești. Tudor a fost chipurile judecat de un tribunal al Eteriei și ucis prin tăiere cu sabia. Iar restul poveștii se cunoaște. La Drăgășani, trupele eteriste și o parte din trupele de panduri ale lui Tudor Vladimirescu au încercat să se opună înaintării trupelor turcești. A fost un masacru general făcut de turci. Atunci a pierit în integralitate batalionul sacru al Eteriei, format din 800 de tineri cu vârste până în 20 de ani, practic toată floarea intelectualității tinere a Greciei. Trădarea a survenit, deci, așa cum spunem, și din partea Greciei, 1821 la Drăgășani, dar Tudor nu ar fi putut fi capturat dacă nu îl trădau cei doi capitani din oastea lui care îi comandau garda de corp.
În această galerie neagră a trădătorilor de neam, după cei care l-au trădat pe Tudor Vladimescu, aș vrea să tratăm pe cei care în primul război mondial au ales calea trădării, opunându-se țelului nobil al poporului român. Numai un pic, ca să nu trecem peste Tudor, da, să aducem câteva amănunte. Tudor a făcut o greșeală prin alianța cu eteriștii. Una din greșelile lui care l-a și costat. De fapt, cu asta a plătit cu viața. Greșeala a plătit-o cu viața. Unii greșelile care le fac urcă în rang. El a plătit cu viața. Cu viața, da. Bun. Mai trebuie să spunem despre Alexandru Ipsilante. Vreau să spun câteva cuvinte despre... Era fiul domnitorului Constantin Ipsilante din Muntenia. Da. Câteva cuvinte. Când l-a omorât pe Tudor, Tudor a spus așa: mă omorâți tâlharilor, dar nici de voi nu o să fie bine. Câine și corbi o să vă mănânce. Și aș vrea să spun câteva cuvinte ce s-a întâmplat cu Ipsilante, ca să facem o situație clară a acestei întâmplări. Ipsilante, după ce la Drăgășani, el a venit și târziu la bătălie. De fapt, a stat la Ionești. N-a venit pe câmpul de luptă. El nici n-a venit, a venit și a zis că sunteți niște lași, niște sclavi, nu știu ce. A fugit în Transilvania, după care a fugit în Viena. El era ciung. Da, într-o bătălie la Drezda și-a pierdut mâna. Da. Într-o bătălie de la Drezda. A fugit din Transilvania în Viena și în Viena a fost arestat. Da, corect. A nebunit. Adică sfârșitul lui a fost tragic. A nebunit în închisoare și a și murit în 1828. De la Tudor totuși mai e o poveste pe care aș vrea să o lămurim și cred că o să cer ajutorul profesorului Ioane și a doamnei de la Muzeul Satului, doamna directoare ajuntă, să stabilim și problema comorii care al Tudor Vladimirescu, pentru că din vorbele care sunt și din toate discuțiile pe care le-am avut cu profesorul Oane și cu tine și cu doamna și cu toți mai mulți care cunosc situația, să confirmă că această comoară ar fi existat și că familia Brăteanu n-ar fi fost străină de această comoară și că această comoară ar fi intrat în posesia, o parte în posesia familiei Brăteane. O să rog pe profesor odată la o emisiune și muzeul de istorie să descifrăm și gemul ăsta, că dacă avem posibilitatea, e bine să arătăm cetățenilor sau telespectatorilor care este realitatea, dacă e sau e un mit sau dacă e o realitate. Scuze-mă, te rog, continuă. Nicio problemă. În Galeria Trădătorilor de Neam, care au acționat împotriva intereselor României mari la nivelul primului război mondial, trebuie să începem cu șeful statului major al armatei române, generalul Zotto, și a adjunctului acestuia, Maru Ionescu, care au fost pe lista de plată a ambasadorului Germaniei acreditat la București până în 1916, von den Busche. Cine i-a descoperit? În momentul în care s-a declarat stare de război între România și Germania, ambasadorul a primit 24 de ore pentru a pleca de pe teritoriul țării noastre. În momentul în care el își încărca lucrurile în convoiul de mașini care urma să-l ducă la Sofia, agenții siguranței statului au subtilizat o geantă în care se găsea un cifru al ambasadei și carnetul unde erau trecuți toți agenții de influență români care erau stipendiați de către ambasada Germaniei. Primul era chiar șeful statului major al armatei române, generalul Zotu, și adjunctul acesta era pe locul 2, maiorul Ionescu. Cine era șeful serviciului de spionaj în România? În momentul... Atunci era un... Panaitescu se numea și era un apropiat al lui Ionel Brătianu. Brătianu, da. S-a procedat la arestarea celor doi, numai că atunci era un obicei militarilor care erau descoperiți ca trădători, li se oferea un pistol cu un cartuș pentru a-și curma viața ca să scape de dezonoarea unui proces. Cei doi au ales această cale și s-au sinucis. Un alt trădător care a provenit din rândul armatei române a fost colonelul Alexandru Sturza, fiul fostului prim-ministru Dimitrie Sturza, ofițer de carieră cu studiile făcute la școala de ofițerii din Berlin, de la Potsdam, mai precis. Un germanofil convins, generele omului politic conservator Pepe Karp. El, la începutul războiului, a comandat Brigada 7-a de infanterie, care a avut ca și misiune apărarea
capitalei București. Practic, el a intrat în contact cu trupele germane de-abia în octombrie 1916 și primul gest de lașitate care l-a făcut a dat ordin să se retragă brigada lui, deși avea un avantaj atât în ceea ce privește numărul soldaților puși la dispoziție, cât și armamentul greu. Avea un număr de 10 divizioane de artilerie care îi fusese realocate, creind o spărtură în frontul armatei române, în flancul drept al armatei române, de peste 10 km, spărtură pe care trupele germane au înaintat și, într-un fel, bătălia de pe Najlov, unde trupele române au încercat să reziste în octombrie-noiembrie 1916 pentru a proteja capitala, a fost pierdută și din cauza trădării colonelului Sturza, de fapt din non-combantul acesta. Actul lui de lașitate nu a fost, din păcate, sancționat și în ianuarie 1917 el dezertează definitiv. Această înfrângere, numai un pic, această înfrângere de la Neajdov ne aduce în situația de a face umilitorul. Nu, am evacuat capitala, a trebuit să ne aruncăm în aer toate puțurile de petrol, asta, având peste 9 milioane de dolari pierderi. 9 miliarde de dolari, vă rog să mă scuzați, pierderi la nivelul 1916, pierderi pe care România nu le-a primit niciodată. Cu toate că am avut asentimentul marilor puteri. Sigur, că dacă vom fi despăgubiți. Bun, în 23 ianuarie 1917, colonelul Sturza, temându-se că va fi desconspirată de către organele de siguranță ale armatei române, trece linia frontului și nu singur, împreună cu adjunctul său, locotenentul Vahman, iar caporalul Năstase, care era ordonanța sa, este împușcat chiar de colonelul Sturza, pentru că nu a vrut să-și părăsească unitatea de luptă și să trădeze. Interesant este că el, după ce a trecut linia frontului, a capacitat totuși pe cineva. O să spun și pe cine a capacitat. Aș vrea să vă spun cum a fost privit el de către partea germană. A fost primit de generalul Ruiz, care comanda trupele germane din fața unității pe care Sturza o comanda, care l-a condus la generalul Göre, comandantul corpului de armată care lupta în regiunea Vrancei, pentru că el atunci de lângă Mărăștea a dezertat, care a spus exact ce a spus Caius Iulius Cezar cu 2000 de ani înainte. Iubesc trădarea, dar îi urăsc pe trădători. Astfel l-au primit și germanii pe Sturza. Sturza a venit și a argumentat că el a lăsat susținătorii în rândul trupelor române, în principal pe locotenent colonelul Crăinicianu, băiatul colonelului, generalului Crăinicianu, un apropiat al monarhiei. El, acest locotenent colonel Crăinicianu, fiind și nepotul mareșalului Prezan, care în acel moment îndeplina funcția de șef al statului major al armatei române. Astfel, în data de 24 ianuarie, cei doi, adică colonelul Sturza și locotenent colonelul Crăinicianu, s-au întâlnit pe linia frontului, unde Sturza i-a trasat sarcina ca a doua zi să dezerteze în liniile germane împreună cu 2000 de luptători pe care Crăinicianu i-a avea sub comandă. Numai că serviciile secrete românești aflaseră de trădarea lui Sturza, găsiseră împușcată ordonanța și îl filau și pe Crăinicianu, care era cunoscut tot așa cu sentimente din acesta filogerman. Crăinicianu este arestat, este condamnat inițial de Curtea Marțială la 15 ani de recluziune grea, numai că unchiul său, mareșalul Prezan, aflând de această rușine, pentru că a fost o sentință rușinoasă, ținându-se cont de cine era taicăsu, tatăl era un general, generalul Crăinicianu, și nepotul cui era, datorită acestei combinații care era în armată, acelor două personaje, generalul și mareșalul Prezan. Și mareșalul Prezan, pedeapsa a fost de 15 ani, numai că mareșalul Prezan, care era un ofițer cu simțul onoarei, a pur și simplu rupt hârtia curții marțiale, a cerut un nou proces, o nouă judecată, și a fost condamnat la moarte nepotul său și executat chiar de oamenii aflați în subordinea sa. Colonelul Sturza a
a oferit germanilor posibilitatea de a recruta din rândul prizonierilor români aflați în lagărele de prizonieri oameni care să vină cu o chemare, apel formulată de el către trupele române care să dezerteze și să lupte alături de armata germană. Ei s-au oferit 150 de prizonieri români, dintre aceștia doar 40 au fost de acord să treacă linia frontului. Toți s-au predat trupelor române și de asemenea au predat și afișele pe care colonelul Sturza le concepuse. Interesant este că serviciul de spionaj al armatei române a vrut să-l captureze pe Trădător și au constituit un grup de ofițeri, chipurile care vreau și ei să dezerteze, au întreținut o legătură scriptică cu Sturza, numai că serviciul secret al armatei germane a mirosit capcana și l-a îndepărtat pe Sturza de linia frontului. El inițial a ajuns la Viena, după care la Berlin și după război a încercat să se întoarcă în România. Chiar a făcut o cerere să fie reprimit în rândurile armate, a fost refuzat, iar socrul lui, Petre Carp, nici n-a vrut să mai stea de vorbă cu el. Un alt trădător despre care am mai vorbit într-o emisiune de-a noastră este vorba de Victor Verzescu, cel care a fost un fidel agent al serviciilor secrete austro-ungare. El era născut la Brașov, încă din momentul în care era la liceu a fost contactat și a devenit agent al serviciilor secrete austriece. Avea rolul să-i spioneze pe cei din Comitetul Național Român din Transilvania. A fost filtrat peste graniță în regat. El s-a căsătorit cu fata generalului Tamara, un apropiat al regelui Ferdinand, și din această cauză ascensiunea lui militară a fost fulminantă. În momentul în care a ajuns capitan și răspundea de o secție a statului major al armatei române, a făcut o prostie, a fugit la Bruxelles cu o cântăreață de varietăți, situație care a impus scoaterea lui din armată. Când s-a întors de la Bruxelles după escapadă, datorită socrului său a fost reprimit, numai că atunci a devenit foarte bun prieten cu Alexandru Marghilioman, cel care conducea Partidul Conservator, și a furnizat acestuia o serie de informații cu caracter secret care i-au permis lui Marghilioman să-l interpeleze în Parlament pe generalul Averescu, care era ministru de război la nivelul lui 1908, discutăm ca an, și să provoace căderea guvernului liberal. El a fost dat afară din armată pentru faptul că a furnizat informații unor civili, însă a intrat în Partidul Conservator și a fost numit directorul Poștei Române. În momentul în care a început primul război mondial, la putere au venit liberalii, el, ascultând de indicațiile date de centrala de la Viena, serviciilor secrete austro-ungare, a trecut în Partidul Liberal. Liberalii l-au pus adjunct al poștelor, pentru că prin într-o lege această funcție pe timp de război putea fi ocupată numai de către un ofițer. Bineînțeles, prin relațiile care le avea, a fost înregimentat în armată cu grad de colonel și în acel moment a devenit chiar șeful Direcției Poștei Române, reușind să furnizeze serviciilor secrete austriece o serie de informații cu caracter secret vis-a-vis de deplasarea trupelor române, de dispozitivul acestora pe frontul din Transilvania. În momentul în care campania din Transilvania a avut o evoluție nefavorabilă pentru armata română, a primit ordin direct de la Ionel Brătianu să evacueze poșta, mai ales telegraful, în Moldova și suma de 8 milioane lei aur pe care poșta o avea în safe. El, bineînțeles, n-a evacuat nimic decât 3 milioane de lei aur, 5 milioane le-a oprit în safe și a predat armatei germane, care a intrat în noiembrie 1916 în București, intacte atât aparatele de telegraf, cât și suma de 5 milioane de lei aur care se găseau în safe-ul, care se găsea în safe-ul Poștei Române. Drept mulțumire, nemții l-au numit primarul Bucureștiului ocupat de către trupele lor. Aici s-a făcut remarcat printr-un zel extraordinar, adică a semnat toate acele documente prin care cetățeni români erau ridicați cu forța și trimiși la muncă pe teritoriul Germaniei, iar în 1918 a fugit din România pentru că fusese condamnat în contumacie la moarte de un tribunal militar românesc și a sfârșit zilele la Viena, unde se găseau șefii săi din serviciile secrete austro-ungare. Să zic că se purta și înainte. Adică am fost numit șef
pe Partidul Conservator și am căzut de la putere și ca să rămân în sistem, să nu fiu plecat din sistem, am trecut la liberali. Corect. Ceea ce se întâmplă foarte frecvent în ziua de astăzi și politicienii când își schimbă partidul zic, domnule, mi se potrivește ca o mânușă. Corect. Aveți doctrina și politica pe care o face partidul, de unii plec eu la care vin eu. Aici aș vrea să mai fac o remarcă, un amănunt, bineînțeles. Cu armata germană care a venit în București, a venit și fiul, era un fiu nelegitim, ca să zic așa, al lui Titu Maiorescu, Gheorghe Kremniț. Acest copil a fost conceput cu Mite Kremniț, care a fost amanta lui Maiorescu și amanta lui Carol I, bineînțeles, care Carol I a și făcut o pensie de... viageră, da. Da, de 12.000 de dolari. Da. 12.000 de dolari a avut pensie Mite Kremniț și acest Gheorghe Mite Kremniț, da, a ajuns șeful propagandei pe București în perioada respectivă și nu se putea publica nimic, trebuia să iei legătura cu el. Te rog, continuă. Ajungem la un moment care consider că reprezintă cea mai mare trădare pe care a pățit-o acest popor. Este vorba de actul de la 23. Numai un pic, că o să spună lumea, a sărit o problemă. Da, intenționat am sărit și nu vorbim despre trădarea și trădătorii lui Cuza, pentru că cu ocazia unirii, Zilei Unirii, o să-l avem invitat pe domnul profesor Oane, domnul Bușu, și o să facem o emisiune despre Cuza. Și atunci, despre Cuza și Unire, bineînțeles. Și atunci vom deșira întreg ghemul și al trădărilor, și al unirilor, și al reformelor pe care le-a făcut Cuza. Așa că o să trecem peste Cuza ca să nu ne suprapunem în discuții, da, și să putem să spunem în cele două ore de emisiune care le facem despre Unire, despre problema cu domnitorul Alexandru Ioan Cuza. Așa că nu l-am uitat. Actul de la 23 august 1944 a fost prefațat, din păcate, de două trădări pe care le discutăm un pic mai puțin, săvârșite de tatăl regelui Mihai I, este vorba de Carol al II-lea, care a devenit rege al României în 1930. El, la 8 iunie, a fost un tip mercantil care și-a văzut numai interesul personal, nu a existat noțiunea de interes național pentru Carol al II-lea. De-a lungul domniei sale, din 1930, din 8 iunie, până în 5 septembrie 1940, când a abdicat, Carol al II-lea și-a trădat doi din cei mai apropiați colaboratori ai săi. Este vorba de doi oameni politici care au fost prim-miniștri, unul liberal, celălalt țănănist. Este vorba de Ighe Duca și de Armand Călinescu. Ighe Duca, care a fost un om politic strălucit, un excelent vorbitor. Nu e chiar așa de strălucit. Deci, la nivelul... Pentru că cineva spunea că dacă nu l-ar fi omorât legionarii, ar fi dispărut din istorie. Nu, dar ca om politic era un foarte bun vorbitor. El, din păcate, a achiesat la dorința lui Carol al II-lea de a conduce personal România și a desființat Partidul Totul pentru Țară, Partidul Legiunii Gărzii de Fier, cu câteva zile înainte de alegeri. Trebuie să spunem, împins de Titulescu. Mă rog, n-aș vrea să... actele trătării. Dar Duca a făcut acest gest de a desfința Garda de Fier datorită insistențelor pe care le-a făcut Nicolae Titulescu. Trebuie să spunem, putem să... Cum a trădat Carol? În momentul în care, pe 29 ianuarie 1933, l-a chemat la Palatul Peleș din Sinaia pe primul ministru Ighe Duca, Serviciul Secret de Informații condus de Mihail Morozov aflase că în trenul care se deplasa către Sinaia era și o echipă a morții legionare formată din trei luptători. Doi erau Macedon, Doru Belimaci și Ion Caranica și un fost deputat legionar de Făgăraș și Nichi Constantinescu, care fusese molestat de jandarmerie, arestat și molestat fără să fie omul vinovat. Numai un pic. Carol a fost informat și înainte de a ajunge Duca la Sinaia, pentru că vărul lui Belimache era informatorul securității. Serviciului Secret de Informații. Da, Serviciului Secret de Informații. Și Serviciul Secret știa totul și l-a informat pe Carol înainte de a ajunge
Duca la Sinaia. Corect. L-a informat. Păi cum s-a făcut? Mihail Morozov a sunat pe Gavrila Marinescu, prefectul Poliției Capitalei, care era omul lui Carol al II-lea, și a explicat, vezi că se va face un atentat împotriva vieții primului ministru. Gavrila Marinescu l-a sunat pe rege. Așa. Regele a zis, lasă lucrurile așa, nu interveni. Exact, așa a fost. Corect. Și lucrurile chiar așa s-au întâmplat. Primul ministru, după ce a ieșit din audiență, cu toate că era păzit de 8 agenți ai siguranței statului, a fost adus pe peronul gării Sinaia, care avea luminile stinse. Trenul venise cu întârziere. Da, mașina nu l-a lăsat la intrare în vagonul primului ministru și au facilitat sarcina celor trei legionari care l-au executat cu 5 cartușe. De fapt, a trei l-au lovit în regiunea capului pe primul ministru, care a murit pe loc. Carol al II-lea, vreau să vă spun că l-a tratat execrabil pe Ighe Duca și după ce a murit. Corpul său a fost depus într-o cameră a servitorilor pe o masă folosită pentru spălarea veselei. Picioarele capul și picioarele atârnându-i pe lângă masă, pentru că masa era mai scurtă. Cel de-al doilea prim-ministru nici n-a venit la mormântare. Da, nici nu l-a interesat. Da, pur și simplu, fiind primul ministru al lui, n-a acordat nu numai o atenție de protecție, dar nici după moarte. Pentru că îl ura de moarte pe Duca. Primul fapt era, prin faptul când a venit regele în țară și a zis, eu nu mă bag în această aventură, că a considerat revenirea regiului Carol în țară o aventură și a zis să-mi suce mâna dacă voi da vreodată noroc cu regele Carol. Și un alt lucru care l-a deranjat pe Carol de n-a mișcat nimic a fost faptul că în procesul de divorț între soția lui Carol, mama lui Mihai, Regina Elena Greciei și Carol, el a fost avocatul Regina Elena. Regina Elena. Te rog să continui. Și celălalt, nicio problemă, celălalt prim-ministru care a plătit cu viața trădarea făcută de Carol al II-lea a fost Armand Călinescu, omul care, din punctul meu de vedere, a fost cel mai fidel executant al ordinelor date de Carol al II-lea. Este cel care a organizat asasinarea celor 14 lideri ai legiunii care înfruntă cu Corneliu Zelea Codreanu în octombrie 1938. Cel mai fidel. Și te întrerup și aici spun, nu pot, că trece timpul și după aia nu mai pot să revin. Carol spune așa, chiorul vede cel mai bine în România. Da, Armand Călinescu avea un plastere pe ochiul stâng, dar a fost un om extrem de puternic și a considerat că executând ad literam ordinele lui Carol al II-lea face un bine României. De asemenea, Armand Călinescu și-a atras oprobiu și al Germaniei, deoarece a permis tranzitarea teritoriului României de guvernul polonez, de tezaurul polonez și o bună parte din armata Poloniei, care a fost înfrântă în campania Fulger de 3 săptămâni din septembrie 1939 de armata germană și ulterior și de armata roșie, care în 17 septembrie a intrat în Polonia. Cu asasinarea lui Armand Călinescu i s-a ordonat lui Horia Sima de către nemți. Horia Sima era nou conducător al gărzii de fier. El a fost trimis în România și a fost arestat imediat cum a intrat pe teritoriul României la drobeta turnul Severin. Interesant este că el a putut să plece din clădirea grănicerilor pe fereastră. A fost introdus într-o cameră, fără pază, fără nimic, a ieșit pe fereastră, s-a dus direct la Ploiești. La Ploiești a discutat cu avocatul Miti Dumitrescu, care era regional și era afilat de serviciul secret al lui Mihail Morozov. Miti Dumitrescu a făcut o echipă de încă 8 pe lângă el atentatori, care au închiriat o mașină și au venit în București. Bun. Trebuie să spunem despre Armand Călinescu că a fost artizanul arestării și execuției lui Corneliu Zelea Codreanu. Așa, trebuie neapărat și a celorlalți 13 lideri legionari care erau la Tângăbești, în transportul care s-a dus la Tângăbești, a dat ordin să fie strangulați, fiecare din cei 14 care s-au fost în spatele lor au avut un jandarm, au fost strangulați, după aia au fost împușcați în spate, după aia au fost aruncați într-o groapă comună peste care s-a turnat acisul furic ca să se descompună și să nu-ți mai recunoască cine e, pentru că când au început să dezgroape legionare, dar atunci osemintele n-au putut să facă nicio separare, adică are la activ câteva acțiuni. Absolut, de terorist de stat. Exact. Așa este. Pentru că statul avea obligația să judece, nu să execute. Corect.
Carol a dat un ordin de execuție pur și simplu. Așa este. Dus la îndeplinire, dar m-am călinat. Așa, asta trebuie să, trebuie să înțeleagă lumea, da. Că a fost ceva, băi, l-au asasinat pe nenorociți ăștia ce au făcut, dar până atunci, ce a făcut Armand. Corect. Ca să vedeți trădarea lui Carol, mașina primului ministru era o mașină blindată. I-a luat-o. I-a cerut-o pentru Elena Lupescu. Ca au zis legionare. Ca 100 de pistolari care o vor executa. Așa, și mai mult decât atâta, Armand Călinescu, umblând cu mașină neblindată, avea dreptul la escortă din partea siguranței statului. Din ordinul direct al lui Carol al II-lea, Nichi Ștefănescu, șeful siguranței statului, la 21 septembrie 1939, când primul ministru a plecat de la Palatul Cotroceni, a oprit escorta astfel încât mașina primului ministru nu a mai avut cele două mașini de escortă pline cu agenția siguranței statului. Și la intersecția cu podul de la stația de metro Eroilor de acum, ca să fie mai ușor, legionarii au blocat drumul cu o căruță de fân, au ciocnit automobilul. În spate a venit o mașină care l-a tamponat. Unde era comandou legionar. Agentul de siguranță care îl păzea pe primul ministru a fost ciuruit înainte să poată să riposteze. Șoferul a fugit, deși avea consemn să nu oprească mașina, iar Armand Călinescu a fost ciuruit cu peste 20 de focuri de revolver. Trebuie spus că s-a mai încercat un atentat împotriva lui înainte și n-a reușit. N-a reușit. Iar cel care l-a organizat, respectiv Horia Sima, a asistat la uciderea primului ministru deghizat în haine de femeie. Așa. Și a fost scos din România de Serviciul Secret de Informație al lui Mihail Muruzov, care astfel a îndeplinit ordinul regelui Carol al II-lea de a nu i se aduce nicio atingere lui Horia Sima, care îl scăpase de, dacă vreți, de un martor nedorit al crimelor sale. Bun, și acum revenim la fiul lui Carol al II-lea, la Mihai, și la data de 23 august 1944, care cea a fost mai neagră zi a istoriei României. României și data care ne-a influențat din punct de vedere negativ existența acestui destinul set, și soarta, și numai al nostru, ci și a unor alte țări vecine cu a noastră. Începând cu 6 septembrie 1940, a doua zi după cerecele Carol al II-lea părăsește România, statul român a fost condus de generalul și ulterior mareșalul Ion Antonescu, un militar de carieră, fost ajunct al șefului statului major al armatei române în primul război mondial. El este cel care a imaginat luptele de la Mărăști și Mărășești, fiind șeful de statul major, fiind ajunctul șefului de stat major, și de asemenea el este cel care a gândit campania din 1919, decorat de Ferdinand la trecerea Tisei, a dat medalia din piept din Ferdinand. Da. Deci un militar extraordinar care și-a dorit cu tot din adinsul să readucă la trupul țării bucățile care ne fusese răzmulse prin tratatul Ribbentrop-Molotov din 1939 și prin dictatul de la Viena din 1940 și prin angajamentul de la Craiova tot din 1940, România pierzând așa. A pierdut prin tratatul Ribbentrop-Molotov Basarabia, Bucovina de Nord, ținutul Herța. Prin dictatul de la Viena am pierdut o treime din Transilvania, iar prin aranjamentul, că nu pot să-i spun, tratatul de la Craiova, tot din august 1940, am pierdut Cadrilaterul, cele două județe care le aveam în sudul Dunării. În total, în această conjunctură, am pierdut o treime din suprafața țării și o treime din populația țării. Da. Acum, pentru a obține... Datorită faptului că, după ce printr-o minune am reușit România Mare, printr-o minune care nu se mai întâmplă, nu știu când se va mai întâmpla această minune, România a beneficiat de o conjunctură favorabilă. Extraordinară. Au căzut trei imperii, patru imperii au căzut în aceeași situație și noi ne-am putut recupera toate teritoriile care au fost românești și doreau să vină. Ei, în acești, de la 1819, când s-a făcut ultima brază de unire, până în 1940, toți cei care au guvernat, toți cei care au fost la această putere nu au acordat nicio șansă armatei române. Din contră, s-au făcut numai afaceri. Afacerea Skoda. Skoda. Numai afaceri. Timbru pentru aviație. Timbru pentru aviație, batiste pentru militari. Da. Fel de fel de jonglerii, dar pentru armată nu s-a făcut nimic. De aceea armata, când n-am putut să ripostăm... S-a acoperit de rușine. Părăsim Basarabia fără să tragă să trag un glonț. Da? Da? Și dacă era majorul Carp, care pierdeam și Putna, corect, pentru că acolo s-a oprit, da? Dar vreau să spun că toată această rușine se datorează clasei politice și tuturor conducătorilor care nu au avut alt scop
și alte idei decât de a se îmbogăți, să jefuiască. Și chiar era o lozincă, furați acum când se poate fura. Aceeași perioadă, aceeași situație critică o avem de la Revoluția de la 1989 până acum, în 26 de ani, în România nu s-a construit nimic, s-a furat. Corect. Și s-a tâlhărit această țară, cum, fiecare cum a putut. Da, am ajuns în situația de a fi dezmembrați, datorită pur și simplu bătăii de joc a acestei clase politice. Clase politice. Te rog, scuză-mă. Nicio problemă. Situația României la nivelul celui de-al doilea război mondial inițial a fost favorabilă. Alianța cu Reichul German, cu Italia lui Mussolini și cu Japonia samurailor a fost inițial de bun augur pentru că ne-am recuperat Basarabia, Bucovina de Nord și Ținutul Herța. Însă, începând cu iarna lui 1942, când a avut loc dezastru de la Stalingrad, cea mai mare înfrângere a armatei române, unde am pierdut peste 175.000 de luptători și coroborată cu înfrângerea trupelor germane la Kursk în iunie 1943. Cea mai mare confruntare de tancuri între două armate. A arătat clar mareșalul Antonescu că Germania nu mai poate să câștige războiul. Și venind de la Hitler, de la audiență de la Hitler în 1943, spune. Le-a spus principalilor colaboratori în trenul care l-a ducea din Germania, Germania a pierdut războiul, trebuie să facem ceva să nu pierdem războiul nostru. Corect. Și ceva ăsta a încercat o tatonare la nivelul aliaților pentru semnarea unui armistițiu. Unui acord de pace între România și puterile aliate. Din păcate, la conferința de la Teheran din septembrie 1943, poziția Americii, că ei au fost cei care, primii care au susținut că orice negociere trebuie începută cu o capitulare necondiționată. Deși Marea Britanie a încercat să îndulcească chestiunea și să spună că România are o importanță geostrategică deosebită, pentru că dacă trupele Armatei Roșii, care începeau să-și recupereze terenul pierdut în 1941-42, ajungeau la granițele României și ar fi fost ținute pe loc cel puțin 6 luni de zile, trupele anglo-americane pătrundeau mult mai mult în Europa. Ar fi putut debarca în Balcan, să deschidă al doilea front pe care îl cerea cu insistență Stalin, mareșalul Stalin cerea deschiderea celui de-al doilea front încă din 1942 ca să diminueze presiunea care era pe propriile lui trupe. La nivelul lui 1943, la nivelul lunii septembrie, aceeași doleanță o avea Stalin față de aliații anglo-americani. Numai că aici englezii nu s-au înțeles cu americanii. Englezii doreau o debarcare în Balcani pentru a proteja zona Balcanilor de influența rusă, iar americanii doreau o debarcare în Franța pentru a, cum să vă spun eu, a stopa mai rapid războiul, pentru a opri mai rapid războiul, mergând pe premisa că frontul de vest este mai slab decât frontul de est și astfel aliații ar fi ajuns la Berlin înaintea rușilor. Marea problemă era între englezi și americani. Americanii nu vroiau ca englezii să pătrundă atât de mult în zona Europei, da, ca să aibă atât de multă influență și de aceea au spus ca România să facă cuvânt. Da. Vreau să spun, înainte de a trece mai departe, ca să discutăm un pic despre câteva cuvinte despre mareșalul Antonescu. Mareșalul Antonescu, venind la putere, bine, știm că a fost exilat la Bistrița, la Bistrița, da, de s-a pus problema că ca să și fie executat și la un moment dat a intervenit nemții pentru a nu fi executat, pentru a nu fi cum vroia Carol. Când a venit la putere, Antonescu a fost foarte dur cu armata. A scos din armată peste 80, aproape 90 de oficieri superiori, datorită retragerii dezastruoase care a fost din Basarabia și Bucovina, una la mână, al doilea, datorită afacerilor cu banii publici în care erau implicați ofițeri de stat major și fel de fel de oameni, el a scos în armată, așa că el în rândul generalilor de armată și a ofițerilor, el și-a făcut dușmani foarte mulți. De aia era și poreclit Câinele Roșu. Roșu, da. Câinele Roșu. Ei, printre aceștia a căzut la să fie dat afară și generalul Aldea, care are un rol foarte important în trădarea care se întâmplă mai târziu. Și generalul Aldea și generalul Sănătescu. Sănătescu? Cel care a fost, în loc să fie trimis în fața curții marțiale pentru modul în care a gândit atacul Odesei în octombrie 41, care ne-a adus peste 92.000 de pierderi, da, ordonând un atac frontal împotriva unor fortificații care se întindeau pe 145 de kilometri pe un semicerc, iar pe adâncime la peste 42 de kilometri aveau rușii fortificații făcute.
Deci acest atac ne-a produs 92.000 de pierderi. Cel mai mare. Mareșalul Antrenescu l-a salvat și l-a trimis mareșal al Palatului Regal cu ideea că Sănătescu va fi unul din ochii lui pe regele Mihai. Să fie un tampon între el și și mai e generalul Mihail. Care a fost în garda regelui, a fost în corpul de ofițeri al regelui Carol și a fost exilat și el, scos din armată, și el a fost unul dintre, ca să stabilim un pic și de ce au trădat, cum au trădat și care au fost interesele fiecărui. Mareșalul Ion Antonescu l-a trimis la Cairo pentru a contacta aliații anglo-americani pe Barbu Știrbei, care a primit numele codificat de Bond. Din păcate, americanii au jucat urât aici și i-au dezvăluit identitatea lui Barbu Știrbei serviciilor secrete germane, situație care a dus la o acutizare a relațiilor între Mareșalul Antonescu și Führerul Adolf Hitler. Da. Mareșalul a cerut și formațiilor politice PNţ-ului și PNL-ului să vină alături de domnia sa pentru a face armistițiu cu aliații. Iuliu Maniu a solicitat atunci englezilor și discutăm la nivelul lui 1943 o echipă de negociatori care să vină în România. Au fost parașutați 3 ofițeri ai serviciilor secrete britanice conduși de locotenent colonelul Charles Stein. Ei au fost capturați imediat de jandarmeria română și instalați chiar în sediu jandarmeriei, unde printr-o stație radio au putut să țină legătura cu cei de la Cairo. Numai că de fiecare dată Mareșalul Antonescu s-a lovit de ideea capitulării totale impuse de americani. El atunci a încercat să negocieze și cu rușii prin intermediul ambasadoarei Uniunii Sovietice la Stockholm, baronesa Kollontai. Se pare că cu mai mult succes decât pe planul celălalt cu aliații anglo-americani, deoarece Stalin la un moment dat a oferit o serie de condiții extrem de favorabile pentru ieșirea României din război. De ce a oferit aceste condiții Stalin? A fost simplu, pentru că după bătălia de la Uman din 7 aprilie 1944, care a fost la fel o bătălie de tancuri, armata română și armata germană s-au retras pe frontul de la Iași, pe alinamentul Iași Nomoloasa-Focșani, un aliniament extrem de puternic organizat pentru luptă defensivă, da, pe care rușii n-au reușit să-l spargă până în august 44, deși au atacat de câteva ori cu mase mari de blindate și de oameni, au fost respinși cu pierderi mari. Ei atunci s-au concentrat pe ofensivă pe frontul central și au ajuns la 1 august 1944 la porțile capitalei Poloniei, iar Stalin avea în față o alternativă care nu-i convenea. Pe de o parte, pe frontul sudic, românii îl țineau pe loc împreună cu nemții și el nu reușea să depușeze pentru a tăia calea trupelor germane din Iugoslavia, Germania și Albania, care, dacă România cădea, rămâneau izolate, și pe de altă parte nu putea să intre nici în capitala Varșovia, unde polonezii, deși începuseră o rebeliune împotriva trupelor germane, nemții masaseră atâtea trupe încât el nu avea posibilitatea la nivelul lui august 44 să dea o lovitură puternică armatei germane. Ca să înțeleagă lumea, de ce Stalin a oferit aceste condiții? Ca Mareșalul Antonescu să înceteze lupta și armata roșie să poată debușa prin România spre Iugoslavia, Ungaria și Austria. Pentru că în condițiile de contract pe care vreau să le fac de gază, România spunea că dă un culoar armatelor germane să se retragă. Armatelor ruse. Armatelor ruse, dar inițial îi lăsa pe nemți să se retragă. Nu, cerea un termen de 15 zile. Cerea un termen de 15 zile ca armata germană să părăsească țara și în momentul când nu se acordau aceste 15 zile, România ar fi intrat în război cu ei. Adică ar fi... Bun. Vă să zic că astea au fost condițiile, nu că ar fi fost ceva deosebit. Și mai era ceva. Armata română avea în acel moment sub arme 1 milion de oameni. Pentru că aceasta era rezerva pe care a păstrat-o Antonescu și n-a trimis-o toată în Rusia pentru faptul că se temea că oricând Ungaria poate să atace și să iei tot argint. Da, sigur că da. Mai mult decât atât, mai avea 45 de vagoane pline cu aur care reprezentau plățile făcute de Germania pentru petrolul luat și de asemenea aveam o rezervă foarte mare de grâne pe timpul celui de-al doilea război mondial. Domnul Bușu, vreau să clarificăm o problemă. Foarte mulți politicieni, nu cred că ne mai lasă timp. Da. Foarte mulți politicieni acuză și spun și în timpul lui Antonescu, mareșalul Antonescu, domnule, de ce nu ne-am oprit?
De ce am trecut mai departe? De ce am trecut Prutul? De ce am trecut, pardon, Nistru? De ce am trecut Nistru? De ce am continuat războiul? Pentru că este simplu. Vă rog să explicați, că și astăzi, dacă vorbim cu oameni în ziua de astăzi, oameni care să țin inteligenți și cunosc problema, și astăzi spun, domnule, nu trebuia să trecem Nistru, domnule. Să nu uităm că România a pierdut Basarabia, Bucovina, Dănuș și Ținutul Herța în tratatul Ribbentrop-Molotov, semnat la 23 august 1939. În momentul în care trupele române la 22 iunie 1941 au trecut Prutul și în timp de o lună de zile au desfășurat acțiuni de luptă împotriva Uniunii Sovietice prin declarație de război înaintat, notificat Ministerului de Externe Sovietic, era clar că noi nu puteam opri războiul. Deci, bun, am eliberat și după aceea trebuia să facem un tratat de pace cu Uniunea Sovietică. Ori Uniunea Sovietică n-ar fi vrut să facă tratat de pace separat cu România atât timp cât era atacată de forțele armate germane pe un front lung de 1600 de kilometri, pornind de la Marea Baltică până la Marea Neagră. Deci cine crede că starea de beligeranță se putea opri în momentul în care armata română a atins linia Nistrului, se înșeală, pentru că după 3 ani se întorceau rușii. Bine, lucru care s-a și întâmplat. Nu numai că ne luau cine le-a luat. Ne ocupau de tot. Ne ocupau de tot. Starea de război se oprește numai în baza unui armistițiu, corect, care după aceea este urmat de un tratat de pace. Corect. Asta trebuie să înțeleagă cei care ne auz și cei care vorbesc despre istorie și vor să îl acuze pe Mareșalul Otoescu că trebuia să se oprească la Nistru. Nu este, există. Este o idee plecată, din păcate, chiar din 1941. O serie de oameni politici în frunte cu Iuliu Maniu și George Brătianu, o serie de generale armate române dintre cei disponibilizați de Mareșalul Antonescu la venirea sa la putere în 40, au emis această idee falsă, o idee care nu are acoperire nici în dreptul internațional, nici în dreptul militar, de război militar și, trebuie să spunem răspicat, Mareșalul Antonescu a ales calea războiului pentru reîntregirea țării și nu avea absolut nicio șansă ca după o lună de război să facă din nou pace cu rușii, astfel încât Basarabia, Bucovina, Dănuș și Ținutul Herța să rămână la noi, să anulăm prevederile tratatului Ribbentrop-Molotov. Domnul Buș, întrucât timpul nu prea ne lasă. Noi am făcut un preambul, discuția care Marii Trădări. Următoarea emisiune sper că o să discutăm, o să intrăm în chintesența. O să explicăm actul de la 23 august fără patimă. Fatimă, fără sentimentalism. Nu, corect, cum a fost date istorice. Pe date istorice. Corect. În orice caz, trebuie să spunem că perioada care a fost până la 1940, România, având o situație economică care putea să fie foarte bună, având faptul că pentru prima dată în istoria acestei țări ne-am reunit și am făcut ceea ce n-am visat, ceea ce românii au visat de secole. A fost o luptă, îți dai seama, în toate principatele și frământările care au fost și umilințele pe care le-au suportat în decursul istoriei. Reușind această performanță unică în istoria României, cea mai mare realizare, că vedeți, toată lumea spune că de ce ținem ziua de 1 decembrie, ziua națională, de ce o onorăm că zina? Păi nu există un act mai constitutiv ca al românilor decât, de ce nu ținem 10 mai ziua regelui sau ziua nu știu care? Nu există o performanță mai mare pe care să o fi împlinit poporul român. Ei, întreaga clasă politică a făcut ce a făcut și am ajuns în situația în care am ajuns. Aș vrea să se înțeleagă că toți cei care vorbesc de interbelic și spun că era raiul pe pământ, ar trebui să analizeze și să caute cu simț de răspundere răspunsurile la toate problemele care s-au ridicat atunci și de ce am ajuns în situația ca la 1940 să cedăm teritorii fără să tragem un glonț. Pentru că clasa politică n-a știut să facă alianțe. Noi, România, trebuia să fim o țară care să balansăm într-o parte și alta. Noi nu trebuia să avem numai un singur aliat, Franța. Într-adevăr, o să vorbim despre Unire, Franța a fost tot timpul alături de noi, mai ales în perioada Unirii, dar atunci era Napoleon al III-lea. Lucrurile s-au schimbat, pentru că dacă ne întoarcem în timp și ne gândim la primul război mondial, ne promisese marea cu țara, lucruri pe care le recunosc. Titulescu a pus mâna pe niște scrisori care le-a adus în țară, în care aliații, când noi am intrat, ne-au promis în primul război mondial, ne-au promis marea cu sarea și apoi au spus că nici nu puteau să ne onoreze ceea ce ne-au promis. Corect. Va să zic că
situația noastră a fost destul de tulbure. Politicienii n-au știut nici să găsească alianțe, nici să înarmeze armata, pur și simplu nu și-au urmărit decât scopurile lor personale. Ne oprim aici pentru cât timpul ne presează. Rămâne ca următoarea emisiune să discutăm actul de la 23 august. Dacă aș mai avea un minut, un singur lucru. Americanii sărbătoresc pe 7 decembrie în fiecare an ziua infamiei. Ziua în care, în mod nedeclarat, aviația imperială japoneză a atacat baza americană de la Pearl Harbor. Cred că o zi a infamiei ar trebui să o declarăm și noi, în momentul în care la 23 august soarta României și a întregului spațiu balcanic a fost schimbată în mod nedorit pentru popoarele care erau în această josnic, zi. Într-un mod pur și simplu. Și pentru milințele și pentru suferințele care le-au îndurat românii după aceea, cred că o zi a infamiei poate ar trebui să ne gândim dacă n-ar trebui. Excelentă idee. Bună idee și ar trebui să o promovăm, dar vedeți și oamenii politici și intelectuali, cum e posibil ca intelectuali cu atâta morgă, cu atâta fas, te uiți la ei, zici că dacă sunt monarhiști, zici că cel puțin au dormit cu regele în pat. Da. Ne oprim aici și vom continua în următoarea emisiune. Vă mulțumim, stimați telespectatori, vă rugăm să ne scuzați, începem emisiunea viitoare.